tâie, de la răsărit răsare o stea cu lumină mare. Razele își răspândește, pătricrai povățuiește. Steaua semnului Hristos strălucește prea frumos. De la stea s-a cunoscut că Mesia s-a născut. Steaua magi călăuzește, Viflaimul îi primește și acolo cu mintrară prunc pe Mesia la flară. Bună seara! Bună seara, dragi copii și dragi părinți! Ne bucurăm că ne-am adunat într-un număr atât de mare astăzi ca să sărbătorim sărbătoarea de Sfântul Nicolae, o sărbătoare a copiilor. Vă rog să-mi scuzați emoțiile. Ne bucurăm că suntem atât de mulți astăzi aici, copii, părinți. Ne bucurăm că vă reprezentăm în comună și alături de domnul primar Laurențiu Batin vom încerca să facem cât mai mult pentru dumneavoastră ca să fie toată lumea mulțumită. Sunt mândru că sunt din comunitatea Giulești, sunt mândru că sunt berbeștean și sunt mândru să vă reprezint în funcția de viceprimar. În continuare, o să ne încânte cu melodiile ei și pentru copii, și pentru noi, pentru cei mari, Ștefania Iacob, și însoțită de ea o să fie Sorin Poclitaru, care o să ne recite câteva poezii. Asta o să cuprindă prima parte a programului. După aia ne vom muta cu toți la Brad, acolo o să preia frâiele domnul primar, iar eu îi rog pe copii să fie cât se poate de cuminți, că din câte am auzit eu, s-ar putea să treacă Moș Nicolae pe la noi. Nu-i sigur, dar așa s-aude. Așa că vă doresc audiție plăcută și vă mulțumesc! Bună rămân să mă întorc a patra oară la Sighet. Am mai fost invitată de domnul Laurențiu Batin să cânt aici la voi. Lucru pentru care îi mulțumesc tare mult, mă bucur tare mult. Pentru că știu că de aici au plecat foarte mulți patrioți spre Alba Iulia și că au fost mulți morți în război din zona dumneavoastră. O să încep alături de Sorin Poclitaru, poetul și prietenul meu, o să încep cu un moment patriotic și voi începe cu o daină de război din Moldova. La fântâna de picoaste plânge-o tânără nevastă cu ochii săcați și clifoamii
Arzi focul război, ne-ai lăsat orfani pe noi. Ne-ai luat tata din casă și pâinea și-o fost pe masă. Vină, tată, și goi, că suntem orfani și goi. Dragii noștri, eu sunt Sorin Poplitaru, după cum am prezentat și prietenii de aici, sunt pentru prima dată la voi. Am să încerc să împac mai multe gusturi, văd că sunt foarte mulți copii între voi, chiar spuneam domnului primar că nu credeam că există un loc unde să fie toți copiii frumoși din lume adunați. Credeți-mă că e o mare bucurie pentru mine. Noi facem un gen de turneu, un program național pe care l-am denumit să dăm folk la școli. Încercăm să prezentăm muzica folk și poezia prietenilor mai mici sau mai mari, care au răbdare sau care n-au, dar vă promit că dacă aveți răbdare, vă citesc niște poezii pentru copii, în așa fel încât atunci când va veni Moșul Nicolae să nu vă aducă nuielușe cum mi-a adus mie, ci să vă aducă niște daruri, cum e normal, pentru copii cu minte. Am să încerc să vă citesc și eu câteva poezii, una dintre ele scrisă acum câteva zile, legată exact de ceea ce a cântat Ștefania, o poezie dedicată soldatului necunoscut și care sună cam în felul următor. Să nu vă speriați, eu sunt un gen de om mai patriot așa de felul meu și îmi place să scriu mult pentru țară, pentru oamenii ăștia frumoși, iar voi copii să nu uitați niciodată să spuneți tuturor că aveți cea mai frumoasă țară din lume și voi sunteți cei mai frumoși români care există pe fața pământului. Primește, Doamne, pe acest soldat, se numește poezia și sună cam așa. Primește, Doamne, pe acest soldat ce se întoarce lângă tine în cer cu pieptul sfârtecat de un glonț de fier primit drept plată pentru că a luptat. Îl știi de mult, luminăția ta. S-a tot întors în rai de atâtea ori, l-ai odihnit pe așternut de nori și l-ai trimis din nou spre a lupta. El n-a ajuns să moară de bătrân, că țara l-a chemat la datorie să moară iar și iarăși să învie nemuritor și brav ostaș român. Bucăți din el s-au spart printre urgii și lacrimi de copii au curs în țară. E tânăr, Doamne, nu lăsa să moară numele niciunei strategii. Ostaș român, erou necunoscut, un nume pe o cruce dusă greu îți mulțumește întreg poporul meu că de atâtea ori ai renăscut, că ai murit mereu câte puțin pentru micuța glie strămoșească, îți mulțumește țara românească și noi, copiii tăi, îți mulțumim. O să cânt o piesă care aparține Tatianei Stepa, fiul meu, dragul meu. Drumul e lung, dorul mai lung,
dar am să ajung, cred că am să ajung. De dragul tău, pierdutul meu, până în cer la Dumnezeu. Și unii vin și jură strâmb că te-au văzut după un dâmp și că purtai costum prea scump și aveai sicriu de plumb. Și greul ne va curge mai ușor. Cuvintele nu au niciun folos și nici tristețea voastră prefăcută nu țin de dor, n-alină și n-ajută și nu ne fac râtul mai frumos. Ce poți să pui în locul unde acum, în loc de suflet, e doar o tăcere? Ce vorbe poți să aducă în înviere și ce lumină poți să aprinzi din fum? Nu compasiune vrem și nici război, nici mila voastră nu ne trebuiește, pentru că mila voastră ne rănește și nu ne aduce pruncii înapoi. Lăsați-ne să plângem lângă ei și nu încercați să ne mai cumpărați, că vine vremea să fiți judecați și nu vă scap un cer de Dumnezeu. Fiul meu, dragul meu, eu cred că e momentul să încercăm să-i aducem și pe cei mici lângă noi. Hai să vă fac și pe voi atent, da? Citim o poezie pentru copii? Pentru copii așa micuți ca voi? Da, ăsta era răspunsul, da. Deci când o să vină moșul la brad acolo și o să trebuiască să vă aducă daruri, vă trebuia să știți o poezie. N-am învățat poezii, mi-a adus moșul tot timpul în elușe. Eu am scris poezii pentru copii și vă citesc și vouă una care se numește Purcelul. Știți ce e la un purcel? Hai bine! Ascultați cu atenție, da? Într-o baltă cu noroi, adunată după ploi, stă precum este felul, chiar domnia sa, purcelul. Plin pe spate de nămol, negru, parcă-i dracu gol, grohăie și zgomot face să arate cât îi place, pe burtică rozaliu, coada parcă-i un burghiu, pe spinare păr un snop și în loc de nas un dop. Se întinde, se răsfață, când pe spate, când pe față, și gândește, fac ce vreau, pot să plec sau pot să stau, pe o parte să mă întorc, tare bine să fii porc. Vă mai citesc de asta? Da.
Mai citind de astea, sunt mai interesant de asta, nu decât Starea Patriotice. Am zis eu că sunt mai interesant. Acum să vedem dacă vor copiii să cânte o melodie împreună cu mine. Dacă știți piesa Romo Dorochi Mător, ați auzit de ea? Da. Atunci o cântăm împreună. Și am să plec fără să știi.
așa a fost mai ușor, am văzut că vă descurcați mai bine. Mai citim o poezie pentru copii? Da. Mai citim o poezie pentru copii. Într-un colț de pe perete s-au ivit două cornete, parcă-s două înghețate sub buluce atârnate. Jumătăți de pălărie pline doar cu gălăgie, ca aici. Puișori nerăbdători, ca aici. Unul strigă, vreau să zbor. Altul, vreau un viermișor. Iar al treilea, cel mai mic, strigă, eu nu vreau nimic. Și de ce strigi? Uite așa, că mi-e dor de mama mea. He? Când ninge rară ca în povești, Crăciunul lacrima și-arată pe locul unde tu nu ești și unde tu erai odată. La mine ninge și e gheață, să te întorci n-ai să mai poți. În locul tău e ca o ceață, când Moș Crăciun coboară în hor, am să-l primesc cum este rucă, un vin fierbinte am să-i tor. Și am să-i cer să-mi te aducă când Moș Crăciun coboară-n hor. Am să-l primesc cum este rucă, un vin fierbinte am să-i tor. Și am să-i cer să-mi te aducă într-un troian murdar de tine, de nu m-aș rupte să iubesc, măcar să nu-l mai las să vină. Când ninge rar e ca un drog, ce mă încălzește și mă frige, e iar la gură de buldog, ce-au învățat în frig să strige. Când Moș Crăciun coboară-n hor, am să-l primesc cum este rucă, un vin fierbinte am să-i tor, și am să-i cer să-mi te aducă. Când Moș Crăciun coboară-n hor, am să-l primesc cum este rucă, un vin fierbinte am să-i tor, și am să-i cer să-mi te aducă, și am să-i cer să-mi te aducă, și am să-i cer să-mi te aducă. Încercăm să mai ascultăm o poezie despre un pisic de data asta? Nu mai ascultăm? Haideți să vă citesc o poezie despre un pisic, despre pisicul meu, da? Aveți un pic de răbdare? N-aveți. Este un fel de leu mai mic, un ghemotoc cât o mănușă și nu mai greu ca o păpușă. Are urechi cu buri, lăbuțe, pe talpă și-a cusut pernuțe, mustață albă să se vadă și o antenă în loc de coadă. Doi ochișori rotunzi ca pila și un năsuc cam cât pastila, iar pe burtic am observat un loc de tors și mieunat. E moale, leneș și e gras și doarme sfărăind pe nas, trezându-se cu adevărat când e flămând sau însetat. Acesta e motanul meu. Să știți,
e mare berbedeu. Bravo! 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 Așa ne înțelegem. Hai. Acum o să cânt o piesă despre părinți, o piesă pe care am făcut-o eu pe versurile lui Sorin și Sorin o să ne spună o poezie despre părinți. Pe care am făcut-o eu pe versurile lui. E dor de mama ca de-o sărbătoare. E dor de tata ca de una sfințit. E dor să fiu copilul fericit ce li se încurca mereu printre picioare. Mi-e dor de mama să mă învelească în plapumii calde ca să burăcesc. Mi-e dor să adorm și apoi să mă trezesc sub ochii ei făcuți să mă iubească. Parcă-i mai văd și acum pe amândoi de mână prin lumina dimineții. Bărbată, ne-au îmbătrânit băieții, e vremea să ne odihnim și noi. Parcă-i mai văd și acum pe amândoi de mână prin lumina dimineții. Bărbată, ne-au îmbătrânit băieții, e vremea să ne odihnim și noi. E dor de tata care mă prindea în palmele tocite de la coasă. E dor să-l văd intrând din nou în casă, ducând în păr miros de vânt și neam. E dor de sările când lângă foc poveștile își depăna fiorul și adormeam văzând în vis feciorul de împărat plecat după noroc. Părinții îmbătrâniți amărâți și nimeni nu-i mai vrea, că îmbătrânind privirea lor e grea și oasele îi dor. Și că mai plâng, părinții noștri deseori uitați și pentru care timp nu mai avem, își iau cu minți pastila și se tem că până și de boală vinovați, sunt mai ușori acum. S-au micșorat, pe trupul slab stau hainele de mir și obrajii lor au riduri și amintiri și nimeni nu-i întreabă ce au mâncat, puțin ce mai veghem la capul lor, ca să-i iubim suntem prea ocupați, parcă nici jenă că avem mame, tați, ne-i rușine nouă căritor, se stind ca lumânările tăcuți și prea târziu mai vrem mai mângâia, părinții noștri mor spre a învia și ne amintim de ei când sunt pierduți. Parcă-i mai văd și acum pe amândoi de mână prin lumina dimineții. Bărbate, ne-au îmbătrânit băieții, e vremea să ne odihnim și noi. Parcă-i mai văd și acum pe amândoi de mână prin lumina dimineții. Bărbate, ne-au îmbătrânit băieții, vremea să ne odihnim și noi.
băieții mă imploră să ajung și eu majoră. Nu mai au de așteptat, astăzi sunt la majorat. Sunt o fată oarecare, nu-mi e frică să cresc mare. Nu mă tem de ce o să vină, de întuneric sau lumină. Ochii negri ca de mac, ce stă în apă ziua toată și foarte grațios înoată. Ea are o soră, Oac, mai mică, ce stă pe mal și se oftică, e tristă și e mânioasă, că e și mică și râioasă. Și se pitește sub crenguțe, că nu-i primită de broscuțe, nici să o răcuie cu ele și nici să facă alte cele, dar sora Oac, mai măricică, fiindu-i milă de cea mică, o luă cu grijă de lăbuță și o duse în apă pe broscuță și spuse tare răspicat: dacă vă aud că ați comentat de sora mea aici de față, chem barza mâine dimineață. Acum o să cânt o piesă special pentru domnul Badin și pentru domnul Ștefan. Pe versurile lui Spiridon Popescu, Doamne, dacă mi-ești prieten. Susțin gura mea.
calul. Dă-i înscris poruncă morții, când și-a scuțit pumnalul, să-mi vină în mine, Doamne, și să lasă în viață calul. Pentru că a trecut Ziua Națională acum nu de mult, vreau să țineți minte o poezie patriotică de la băiatul ăla din Bucovina care a venit când erați voi mici și v-a spus poezia asta. Îmi plec genunchii în umeda țărână și cântecul de leagă de lângân, îți sărut mâna patrie română și îți sărut mâna Sfânt popor român. Mă închin în fața voastră cu credință, cum am făcut la praznicele mari, îți sărut mâna, mamă în catrință, și îți sărut mâna, tată în ițari. Miroase a pâine și miroase a sare și acasă bătrânească cu pridvor, aici se duce cerul la culcare, ca un copil ce adorme pe cuptor. Auzi strămoși adormiți, mă strigă când trece fierul plugului prin ei, e prânzul și-au pus de mămăligă și de povești cu sâne și cu zmei. Îmi plec genunchii și îmi plec grumazul, dă-mi țară binecuvântarea ta și mângâie-mi cu dragoste obrazul, tu, Românie mare, mama mea. Eu o să mai cânt două colinde și eu o să vă las să mergeți afară. Colindele, prima colindă pe care vreau să vă cânt, este compusă de Tudor Gheorghe. Din colindă tori, când venea odată lerbila, asta minunată, lăruinar. Dar ligur arsă și lisochi în lacrimi, lăruinar. Să-i primiți în casă, lăruinar. Și cum se cuvine să-i poftiți la Thank you.
asta minunată lăruim. Dar le-i duroasă și le sochi-n lacrimi lăruim. Prea degeaba sânge, prea degeaba pati lăruim. Vreau să vă colind și eu în felul meu, un colind de țară scris anul trecut, la fel de valabil și acum. Cred că am început să fac microfonie de când vă spun poezii. Dacă o să aveți un pic de răbdare, o să vedeți că nu chiar așa de urât cum credeți. Ce ați făcut din țara românească pentru cei oameni săraci? Ne-au călcat divizii de cazaci. Dacii noștri liberi, nu-ți mai daci, Dumnezeu din cer să vă trăznească, lașe seminții de văcolaci. Ne-ați vândut la târg ca pe legume și-am fost marfă pentru cei străini, ne-ați turnat o travă în rădăcini, noi n-am fost nemerni și haini și n-avem de-o vreme loc pe lume, parcă-am fi un soi de mărăcini. Câte cizme să ne mai apese, cu grumazul în pământul sfânt ne-ați trezit și morții din mormânt, ne-ați împrăștiat ca praful în vânt și nu-i nimeni căruia să-i pese că intrăm de tineri în pământ. Ne-au îmbătrânit plângând copiii și părinții ne-au îmbătrânit, ne-ați trimis la vile, la cerșit și ne-ați împilat și înrobit și ne-ați dus în țări străine fiii și în război la alții au murit. N-am avut nici Moș Crăciun, nici Paște, ne-ați adus cu sila sărbători, noi n-am fost vreodată trădători, ne-ați umplut de bale și urtoi și noroiul pusăre în proaște ne-ați dat într-un ghiveț de flori. Vom ieși cândva de după porți și mânați de griji și de nevoi vom porni cu toții la război împotriva celor vechi și noi și în amintirea celor morți ne vom lua Crăciunul înapoi. Galbenă gutuie,
jos moșul. Și noi mai stăm aici? Păi să mergem la moș. Nu separăm nici verdești, nici ulești, toți suntem la oaltă. Cei străvechi, unii spun că e mai străvechi chiar decât creștinismul și care simbolizează pomul vieții. Cei care îi dau și o altă conotație religioasă spun că este, că bradul de Crăciun este pomul cunoașterii binelui și a răului. De aici, de sub bradul ăsta, dorim ca astăzi să vă transmitem, nu o să ținem foarte mult cuvânt, o să vă transmitem să aveți multă sănătate, multă fericire în familiile voastre, să fiți cuminți, să aduceți și voi daruri părinților voștri și dascălilor voștri, note bune, să fiți cuminți și ascultători. Și ne mai dorim noi de aici, noi cei din Comuna Giulești, fiindcă avem aici pe doamna deputat, dacă mai este și un alt parlamentar, cu drag îl primim în fața aici, așa, pe doamna Cornelia Negruții, să câștige un mandat și să ne aducă primele cadouri din anul acesta. Și nu ne trebuie altceva decât sănătate și bunăstare. Vă dorim să aveți sărbători frumoase, un Crăciun fericit și toate cele bune. Doamna deputată, dacă vreți dumneavoastră, bună seara! De 3 ani primesc în fiecare zi de 5 decembrie o invitație de la Giulești în care scrie să vii la Giulești că vine moșul. Știu că este frig, e zăpadă, aveți niște copii minunați care îl așteaptă pe moșul, cred că și-au curățat ghetuțele, le-au pus. Cred că și noi ăștia care tot niște copii suntem, niște copii mai mari, îl așteptăm cu multă dragoste. Eu vreau să vă îmbrățișez pe toți pentru că sunteți foarte mulți și sunteți minunați și să vină moșul cât mai repede. Vă mulțumesc și sărbători frumoase! Nu înainte de a aprinde luminile, nu o să putem cu toți, aș fi vrut să vă invit pe toți să aprindem luminile bradului. Cât puteți să fiți lângă mine aici, cu toții, cu uite, cu domnul Moldovan, să aprindem. Toată lumea pune mâna pe... Haideți! Gata! Acum chiar puteți aplauda. Să vedem dacă vine moșul. Haide, moșule! Moșu, moșu! Toată lumea! Moșu, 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 oare n-ați fost destul de ascultători în sală? Cred că nu mai vine voșul. Cineva de acolo nu a fost cu minte. Ia uitați-vă spre drum, vine! O, înseamnă că vine cu poliția! Oh, uite-l moșu! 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 L-a arestat pe moș? Să vedem moșu tare! Ia moșu! Moșu! Mai ai dus moșul! Ai dus moșul, domn primar! Doamne! Bine ați venit, moșule! Moșule, bine ai venit! Hai, moșule! Ai fost cu minge? Ajutăm frumos să coboare jos! Frig la moșul!
Hai mai aproape. Hai moșule, hai! Jitveiu, luați la moș. Uite, e un moș care nu are culoare politică. E Jitveiu. Gata? Vă rog frumos. După care nu mai vorbim. Bună seara, bună seara copii. Giuleșteni, berbeșteni, fereșteni, mănăstăreni. Ați fost cu minți? Vreau să aud o colindă. Bravo copii, bravo, bravo! Eu zic să încep cu copiii buni și cu minți. Care ați fost cu minți? Dar dacă nu lăsați... N-aud! N-aud! Tu ai fost cu minte! Și viața mă pe care mai eu... Cine acolo, Andra? Andra, cine acolo? Moșucu! Vezi, Moșucu! Hai, hai!
Ai fost cu minte. Las mă că ajung. Domnule, Bogdan, să fie apoi la bunica. Să meargă încolo. Mulțumim. Gata. Un pic să faceți loc. Să prindă.
să mergeți să vină șansă, haideți. Ai luat, ai luat? Asta e lui Laurenț. Ai luat? Dați și lui. Și eu l-am luat. Întoarce-vi să pleacă, întoarce-vi. Întoarce-vi, întoarce-vi să ai luat, să vină șansă. Domn director, fii activ. Bine. Ce fai fost cu minte? Fost ce-am zice, băi. Ai fost cu minte. Uite ce cu minte fost. Cu minte moșului. Moșul e ce tânăre. Uite aici. Ai fost cu minte. Bravo, ăsta e viitorul Giuleștiului. Uite cu minte. Dar ea nu știu. Nu vede că sunt cu ele. Uite cu minte. Da? S-a spus pe mama. Ele un două. Uite aici. Bui, pui de da. Uite moșul. Pui de da. Ai fost cu minte. Prinde bine. Ai prins? Bine! Te-ai fost cu minte? Uite acolo, în partea aia altă. Deci la băiați, că poate că v-ați văzut. Nu știu ce e voi, nu. Ai cu minte? Stai că telefonul acolo, nu pot să fac cu moșul și pe... Fii atâmpit cu... Da? Mulțumim, moșul! Și tu! Copilaj, vei ați primit, nu-i la... Care o primit, îl degajează! Merge să vină ăștia alții, că nu au primit copii! Opa, să nu credeți! Hai, că ai pachetul, da? Care ați primit, plecați în colo, spre aici, haideți, care nu ați primit copii! Ascultă-te, ești la moșule care a fost cu minți, moșule! Asta care a fost cu minți, moșule!
Haideți încolo pe microbus care a zis. Dar să vină aici, Ami. Să vină pe scate. Bă, bă, bă. Directore, directore. Du-te acolo la acele, hai a venit. Da, hai, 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 trebuie, hai! Hai, hai, hai! Hai, hai! Încolo spre microbus! Spre microbus! Hai, trăiesc de copii, copii pe lume! Sau ca mune, uscate n-aveau de unde! Bună seara, noi căjut, vise mari! Să fiți iubiți giuleșteni, ferești, mănăstereni, berbeșteni. Și la anul o să vin din nou dacă sunteți cu minți. Și ce e bătrâni, nu? Nu minți! Moșe, nu dai șalții! Moșe, dai mie moșe, fotoliu!